Salut și bine v-am găsit la primul meu unboxing, care va fi vorba despre un kit universal de reîncărcat cartușe la imprimantă, atât pentru cartușul color cât și pentru cel negru. Bun. Kitul ăsta am comandat de pe EMAG la prețul de 26-27 de lei, cam așa. A venit după 3 zile într-o cutie destul de ușoară, zic eu, chiar foarte ușoară, cu prețul de 12 lei, taxa pentru transport. Bun, o să încerc acum să-l deschid cu un foarfece de unghii, că altceva nu am în momentul ăsta. Mă descurc cam greu, așa că o să dau stop și vă reveni când l-am deschis. Și am reușit în prealabil să rup sigiliile astea de aici și acum să desfacem cutia să vedem ce se află înăuntru. Și avem kitul. 4 compartimente cu negru, galben, magenta și albastru, 4 seringi și o șurubelniță pentru unele cartușe, cred că are necesită așa ceva. Da, și un CD cu instrucțiuni probabil. Da. Scoatem să vedem ce este vorba. Cam așa arată. Nu e mare lucru, nu e grea, nu e cine știe ce. Cum să desfacem? Să vedem cum se desface. Și pe unde? Da, pe aici. Vreau să stric cutia momentan, că poate să trebuiască să o returnez, dacă nu fi... Sau hai că rup de aici, ce mai contează. Așa, perfect. Și cred că se scoate pe aici. Da. Iar aici avem... Ce avem noi aici? Tușurile. Substanța pentru curățat cartușe, probabil. Șurubelnița, vârfurile pentru seringi. Ce mai avem aici? CD-ul cu instrucțiuni, cred. Și seringi, multe seringi. Aici cred că e certificatul de garanție. 4 seringi. Să încerc să le aranjez cumva într-o ordine. Și cred că asta e o pereche de mănuși pentru a nu ne murdări. Mă rog, cam așa arată. O să revin eventual și cu un review, să văd cum se descurcă, ce fel imprimă, dacă imprimă, dacă funcționează. Eu vă mulțumesc și la revedere!